Metri cu Andy Stănescu și... Doar un pic să schimbăm subiectul. A apărut în săptămânalul Kamikaze un interviu cu celebra noastră traducătoare Irina Margareta Nistor, cea care traducea Fuck You prin Du-te naibii! Așa, și ce credeți că povestește? Când te uiți la Irina Margareta Nistor, ai senzația că nu are sex și că n-a interesat-o niciodată sexul, amorul în general, dragostea. Ei bine, nu, fraților. A făcut primul ban la vârsta de 9 ani, dar mă rog, trecem peste asta. În 76, povestește ea, am intrat la facultate. Și cum intrasem eu la facultate și eram traducătoare, l-am cunoscut pe un băiat din Mali. El vorbea bambara, îl chema Maurice Traoré. Vorbea frumos, era rafinat. Deci la Cupa Africii M Traoré. Da. Că la ei ai văzut că sunt câte 4-5 Traoré. Dacă Traoré nu sunt. Bine, și în Burkina Traoré este nume. Sunt 3 de Traoré și la Burkina. Vorbea frumos, ăsta era rafinat. Cu el am băut prima oară un pahar de whisky. Ce are rafinamentul cu whisky? O tărie, în fine. Mă îndrăgostisem foarte tare. L-am adus în casă, l-a invitat mama la masă, am făcut un pilaf cu pui, cu ciuperci, într-un vas de iena. Wow. Da, bănuiesc că ciupercile erau de la conservă chinezească. Da. Șampinioane de alea chinezești crescute în pivnițe în China. Și dacă ai făcut într-un vas de iena, crezi că știa Traoré ce e aia? Hai bă, ce dracu. El a fost foarte impresionat. Mama a fost stabilă, vrea să vadă cum e, să știe cum e la el acasă, dacă mai are și alte neveste. Mă rog, eu n-am vrut să mă mărit chiar cu cineva din Mali, spune ea, lăsând să se înțeleagă. Probabil că lista era lungă și era o coadă. Nu mergea să te măriți totuși cu negru. Da. Dar, atenție, nu s-a oprit aici. În 1980, în ultimul an, a întâlnit un tip din coasta de Fildeș, care era foarte amorez. Zicea să umbla numai cu negri, mă. Da. Ai fi zis dacă te uitai la Irina Margareta Nu, mă, Nistor? uite, ai văzut într-adevăr surprizuța. Și noi încercam să-i căutăm Julie astea, viniatii, cât un mașinist. Mai devreme că ne gândeam, bă, ce mașiniști o așteaptă, bă, după emisiunea aia acolo, tată. Ăia care sunt la camere, la Canal Plus, în general, sunt negri, da? Ăia stau acolo. Bă, tată, totuși la 7-8 dimineața, când o vezi pe aia în fustițele alea, tu negru, da? Cât masa. Bă, asta ne gândeam noi, dar la Irina Margareta Nistor nu m-aș fi gândit niciodată, bă, mâncau tata. Eu mă gândeam că câte un copil de ăsta de profesor, unde ăsta chinuit. Și eu, da, nu aș fi... Da, dar i-ai căuta, auzi, pentru rafinament? Da, nu, da. Pentru ce crezi tu? Așa, ăsta din coasta de Fildeș nu era foarte rafinat. Da, deci pe ăsta nu l-a căutat pentru rafinament, totuși. Nu, până dar... și-a dat seama că la negri nu rafinament e Așa. Așa, nu era rafinat și prin urmare... Nu, l-am respins pe ăsta care era îndrăgostit de mine. Sărac, nu mai văzuse femeie, o fi stat în un lagăr de la de refugiați 10 ani. Normal că s-a îndrăgostit și el de cine a prins. Dom'le, viața e plină de surprize. Mai ești, Călin? Da. Mă întrebam ce însemna pentru România, pentru Irina Margareta Nistor, rafinat în perioada respectivă. Păi auzi, să mai aducă un cartuș cu țigări Chesterfield și o cutie cu whisky. Da, vezi, spre deosebire de alte femei mai titrate, și le-aș numi aici pe Corina Dănilă, pe Andreea Raicu, pe Teo Trandafir, pe Andreea Esca, care ieșea cu băiatul lui Arșinel. Una este scula lui Arșinel și una este una din Côte d'Ivoire. Deci, spre deosebire de alții, totuși, această Margarina Nistor a avut la o vârstă la care cele mai multe dintre tutele României de astăzi nici nu visau. Da? Deci ele se ocupau cu o riglă de-asta. Ține-ne minte că la școală erau mai multe tipuri de rigle. Erau alea subțiri mici care îți ajungeau pentru vocabular. Rigla aia de vocabular, da? Pe care o băgai după aia în buzunarul de la piept, de la uniformă, și acolo o lăsai. Rigla aia transparentă, nasoală. După aia s-au inventat și alea galbene, era tot de mărimea aia galbene, după aia roz, după aia verde, în fine. La inițial erau doar transparente. Și era rigla aia, țin minte și acum, de 40 de centimetri, cu care liniai și caietul colegului de bancă. Așa era de mare. Ei bine, nu e același lucru să ieși cu băiatul lui Arșinel în Cismigiu sau să fumezi un Chesterfield pe sub plapumă cu băiatul ăsta din Côte d'Ivoire. Deci ia uite de unde sărea iepuroiul
tată. Așa că să nu mai râdeți de... Păi, te pomenești că și Oana Roman în siajul sau în bagajul lui Tasu mai prindea câte unul din Benin, câte unul din Togo. E posibil să fi mâncat unul din Benin. Chiar să fi mâncat. L-a mâncat până După l-a fi mâncat. Știți că aș mai face o paralelă acum în nesimțire care ne caracterizează. Aș spune că în sfârșit avem explicație pentru vocea asta pițigăiată a Irinei Margareta Nistor. Sigur. Ce vrei să te... A rămas cu carența asta, într-adevăr, pe n-ai de unde să știi după 40 de centimetri ce vine pe gât. Știi? Ce se întâmplă pe acolo? E ca și cum te-ai duce cu o mașină la 6.000 de metri altitudine, habar n-ai, explodează pneurile, n-a construit nimeni nicio șosea la altitudinea aia. Ce se întâmplă? Îți explodează geamurile, așa și acolo. Tu ai de unde să știi după esofag încolo. Da? Cobori așa la 45, 50. Păi bă, tăte, explodează, sar și tablourile, capacile de la farduri explodează în casă. Da? Ei bine, uite, asta... Așa s-aude. A, bă, tată, dar e ceva. Alea la alte săracul Cinjmigiu o mai ducea pe lângă cap și a zicea, uite, aici o să veni când o să fim mari. Da? Calea Victoriei, nu e, bă, tată. Că mai duceai la câte un la discotecă, o ducea la Vox Maris. Ce să spun? Păi dacă te ducea ăla în centrul financiar al Abidjanului, într-o hrubă, da, unde să număra de la 60 în sus, mai conta, bă? Sigur că de acolo e și cu vocea. Și i s-a deformat pe viață. Hai că odată îți mai revii. Dacă faci chestia asta de 5-6 ori pe săptămână, da? Horcă-i în ultimul hal. Și asta, e gata, bă, de 2 ore dimineața, 2 ore seara. Bă, îi spunea medicul. Bă, dacă vreți să vă subțiați vocea, trebuie să încercați mai des. Știi, era vorba de un banc în Ghana, cum ar fi fost o casă dintre asta de toleranță, unde stau bărbați și se duce o gagică timidă, o albă, plecată în vacanță din Europa, se ducă la casa de toleranță să vadă bărbați negri, cum au auzit așa de culoare, ăștia care dotați, nu știu, bă, și ajunge la poartă, acolo la intrare stătea unul cu dita-i elementul, da, la dotare, la vedere, așa, și instruia omul și se așa cu mâna cu el. Și se uitea și spune, știți că eu am niște probleme, sunt mai timid de noi, nicio problemă. Zicea, ok, bă, e prima oară când vin, nu e nicio problemă. Dar știți că eu am și probleme cu inima. Ăla se uită așa direct la ea în ok și spune, nu nimic, o ocolim. O ocolim, da. Într-adevăr, făceai o intrare, o bretea, ca pe autostradă, un drum cu o centură. Și reușeai unii reușeau să ocolească, nu chiar toți. Dar chiar și dacă nu o coleau, bă, ce moarte mai demnă decât asta, bă. Cum își tatuase ăla, mai era un banc cu album în Bahamas. Când ajunge la Budă, și el își tatuase din dragoste numele iubitei, Whitney. Da. Și acum, când nu avea o vrămuiere prin prejur, se vedea doar un W și un Y. Lângă el un negru, la Budă la fel, tot un W și un Y. Și ăsta intră în vorbă cu ea, moșule, suntem în același sindicat. Văd că și pe gagică ta o cheamă tot Whitney. Negru nu înțelege. Îi explică ăsta. Păi tu știi ce scrie la mine, bă? Welcome to Bahamas, where you hope to spend a very nice holiday. Da, hai că sunteți răutăcioși, pe bune. Eu vă recomand să nu vă pierdeți vremea la Real Madrid, Barcelona.